Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Vox Medica. Vorbim despre medici arădeni, cunoaștem oamenii din spatele halatelor, iar în tot acest demers ne sunt parteneri cei de la Universitatea de Vest Vasile Goldiș Arad, alături de care organizăm aceste întâlniri, spun eu, mai deosebite. Astăzi vorbim cu domnul doctor Cristian Furău, pe care îl salut alături de mine. Bună ziua! Salut! Vorbim despre obstetrică și ginecologie și multe altele conexe cu domeniul acesta. Eu aș spune că e o ramură mai fericită a medicinei, pentru că acolo începe viața și până la urmă aduceți bucurie foarte multă în comunitatea în care trăiți. Dar nu e tot timpul așa și mai sunt și cazuri mai puțin fericite despre care trebuie să amintim. Dar înainte de toate, să facem un mic context și să vă cunoaștem mai bine. De unde a pornit această pasiune? Acum eu știu, e destul de simplu că numele de Furău deja are oarecare notorietate în domeniul acesta, în Arad, dar de acolo, de acasă, până la a merge și dumneavoastră la același loc de muncă, cred că este un parcurs destul de... E un parcurs lung. Lung, da. Mersi mult, Cristi, pentru invitație. Mulțumesc Universității pentru oportunitatea de a participa la această emisiune și a ne prezenta în fața urbei noastre, de care sunt mândru. După cum bine punctai, alegerea profesiei este un lucru pe care fiecare dintre noi ar trebui să-l facem conștient, ar și asumat. Și de multe ori școala, așa cum o privim noi ca și școală în România, și mă bucur că și acum suntem într-o școală, în liceu pedagogic, unde am început... Săut glasurile copilașilor. Da, unde am și început pentru prima oară școala, nu aici, ci în clădirea mică de la liceu mare pedagogic. E o aducere aminte cu bucurie. Închizând această paranteză, alegerea carierei trebuie să fie un lucru asumat. Una dintre primele trăznăi academice făcute a fost examenul de admitere, am dat noi încă pe vremea aceea, de la clasa 8 la clasa 9, în care îți alegeai liceul și te dea examenul pe liceul respectiv. Liceul ales a fost Colegiul Național Moise Nicoară, unde studiasem și până în clasa 8-a, dar unde nu vroiam să merg la clasa de elită, cea de bilingă engleză. Eu vroiam să explorez informatica ca și o posibilă alternativă la o opțiune care mi se conturase deja în minte. Cochetam de mic cu ideea de medic, pentru, în primul rând, și datorită părinților care mi-au insuflat acest lucru, dar ca și o convingere personală. Îmi plăcea să mă joc cu perfuzii, cu tot felul de chestii de mic și a fost o pasiune pe care am vrut să o explorez de mic. Dar mi-am oferit o șansă pentru a vedea dacă tehnica e mai aproape de mine sau nu. Și atunci am refuzat să mă prezint la examenul de limba engleză și am obținut la admitere media care mi-ar fi garantat intrarea și în acea clasă, arătând că aș fi putut să intru acolo, dar nu am vrut. Deci opțiunile clar tușate de atunci. Da. Da? Iar după primul an de informatică am zis, da, e un domeniu foarte bun, dar nu pentru mine. Moment în care din clasa... Lăsați pe alții să vorbesc. Pe alții. Moment în care de prin clasa 9 la sfârșit am zis, da, vreau să fac medicină. Nu neapărat obstetrică ginecologie, dar vreau să fac medicină și aveam o imagine idilică de medic de perioadă interbelică în care medicul avea o imagine cu amploare în societate și o percepție și era un erudit în multe domenii care mi-a rămas oarecum marcat. Era un om de cultură și un om al societății, nu doar un om la capătul patului pacientului. Scânteia de atunci de unde a venit? Mă gândesc că a venit de aproape de tot, nu-i așa? Da și nu. Erau exemplele din familie care, repet, contribuie foarte mult, dar e momentul la care dai de fete, dai de multe și încep să-ți conturezi o imagine cum ți-ar plăcea ție. Vezi cum este poate mai greu acasă și evident generațiile tot timpul vor să demonstreze generațiile noi că sunt mai bune decât cele vechi. Și atunci te gândești, aș putea să fac aceeași chestie, dar poate să o fac mai bine sau poate să o fac un pic altfel. Și atunci am cochetat cu cardiologia prima oară, după aia cu chirurgia generală,
pe care le-am explorat în facultate, să văd dacă mi se potrivesc, lăsând ceea ce eram convins că îmi place ca și ultima variantă. Văzând că celelalte două opțiuni pe care mi-ar fi plăcut să mă dezvolt nu-mi dădea o satisfacție chiar atât de mare, mi-am dedicat energia pentru obstetrică ginecologie. Anii de studiu unde au venit? Studiu universitar? După ce am parcurs, după cum spuneam, ciclu primar la Dimitrie Țichindeal, am făcut 5-12 la Colegiul Național Moise Nicoară, iar ulterior Universitatea de Medicină și Farmacie Victor Babeș din Timișoara. Deci nu foarte departe de casă, un oraș pe un alt râu, destul de apropiat Timișoara. Anii aceia de facultate cu ce experiențe au venit? Profesionale mă refer aici. Cu experiențe mixte. Dacă ar fi să reiau anii de facultate, evident, toți am vrea. Am avea minte mai multă și am ști ce să facem anumite chestii puțin altfel. Dar din punct de vedere profesional, nu pot să spun că experiența pe care am avut-o în Timișoara a fost superioară cea pe care o pot avea, cele pe care o pot avea unii studenți din Arad. Și mi-asum cu toată responsabilitatea ceea ce spun, în sensul în care, ca și student, am identificat maxim unul sau doi profesori cu care am avut o conexiune mai puternică și în centrul Timișoara, ceea ce și aici poate e la fel. În schimb, pe partea de practică am suferit teribil, pentru că eram extrem de mulți studenți, puteam să vedem foarte puține lucruri, iar de făcut aproape nimic. În condițiile în care, în grupul mic de studiu în care eram, grupa de facultate, aproape toți eram preocupați să învățăm în primul rând pentru noi și era o competiție internă pozitivă, ca dovadă că toți am ajuns pe specialități foarte bune. Dar partea aceasta de studiu la Timișoara sau studiu în alt centru vine cu unele lucruri ok, pentru că trebuie să înveți să te gospodărești de unul singur, ceea ce făceam și înainte, deci nu a fost o tranziție chiar atât de mare. N-a fost brusc. N-a fost o chestie foarte bruscă și poți să devii mai responsabil. De asta poți să devii și acasă, nu e neapărat să călătorești. Ok, și aici ajungem, bineînțeles, la acel moment de cotitură pe care ni l-am propus să discutăm despre el în ediția de astăzi a Vox Medica, este de ce Arad? Foarte multă lume vorbește foarte multe lucruri, nu ajungem nici la negative, nici la pozitive. Pentru dr. Cristian Furău, de ce Arad? Răspunsul scurt e pentru că aici am putut să mă dezvolt cel mai bine. Răspunsul mai lung e un pic mai complex. În sensul în care rezidențiatul început pe obstetrică și ginecologie la Timișoara, sincer, mi-a adus destul de multe dezamăgiri. Eram extrem de mulți rezidenți și puteai să faci foarte puține și nu neapărat să înveți extrem de multe lucruri. Și din anul 2 de rezidențiat am început să merg în mai multe locuri. Am lucrat foarte mult și în maternitatea arădeană, cu medici cu experiență extraordinar de mare și care au contribuit foarte mult în formarea mea și alături de tatăl meu, țin să-i menționez pe doctorul Mininco Octavian și pe doctorul Dudca Ioan ca principali artizani în formarea mea profesională, mai ales pe obstetrică și ginecologie. Am mers 6 luni în clinica din Seged, am mers în clinica din Novi Sad, unde am învățat o tehnică nouă de cezariană pe care, ca și rezident, am adus-o acasă și sunt deja mai bine de 10 ani de când este implementată în clinica din Arad. Îl amintim aici pe doctorul Veinović din Serbia, nu e așa? Tehnica pentru că se numește el, este el, vorba. Profesorul Veinović. El este și doctor honoris causa al Universității de Vest Vasile Goldișa. Prieten apropiat al comunității noastre academice. Și am avut o colaborare, o ușă deschisă spre știință, în special prin Fundația Diți Falușii. Am avut o mare șansă de a-l cunoaște personal pe profesorul Egon Diți Falușii și o șansă încă și mai mare de a fi poate unul dintre ultimii, să spunem, elevi sau discipoli. Și poate una dintre șansele cele mai mari a fost să locuiesc 2 sau 3 săptămâni alături de el, în casa lui, și să-i scriem biografia.
a fost poate introducerea mea în știință. Alături de un telefon pe care l-am primit de la el, Cristi, ce faci? Bine. Vezi că ajung în Ungaria, poi mâine mă poți lua de la aeroport? Da, domn profesor. Oare tu ai ceva pregătit din doctoratul tău? Păi lucrez la ceva. Bine, fă-mi o prezentare și arată-mi. I-am arătat ceva pe scurt, perfect. Mâine prezentăm în Parlamentul Serbiei, avem o conferință, Conferința Națională din Serbia, 400 de medici, și am prezentat în mijlocul sesiunii internaționale între profesori renumiți. Aveam 24 sau 25 de ani atunci. Frumos, cred că timpul nu s-a oprit în loc atunci și de atunci au început să se rostogolească evenimentele. Eu fac așa o mică mențiune sau, nu știu, o întrebare așa, poate prostească. Oprește Aradul pe cineva să se dezvolte din punct de vedere intelectual? Absolut deloc. Ne oprim noi singuri și ne punem niște bariere care ne opresc. De multe ori, într-un centru mai mic, ai o posibilitate mult mai rapidă să te dezvolți, mai ales dacă știi ce vrei. Dar asta ține de ceea ce pomeneam la început. Decizia de a îți urma drumul în viață trebuie să fie conștientă și asumată. Dacă știi ce vrei, te poți dezvolta aproape oriunde. Și s-ar putea să-ți fie mult mai ușor într-un loc mai mic, unde ai mai multe uși deschise, decât într-o structură ermetic închisă în care șansele tale de promovare sunt aproape inexistente. Vorbim și despre ușile care s-au deschis spre universitate, spre acel mediu academic plin de volatili interesanți, aș spune eu, pentru că întotdeauna o apropiere de tineri, de studenți, de tot ce înseamnă învățământ, aduce un vibe pozitiv, să fiu un pic așa, pe tonul vremurilor. Cum a început povestea cu universitatea și unde este acum? Nu că n-aș ști, ar putea, ții, da. nu știu. Povestea cu universitatea a fost un vis de-al meu. Mi-a plăcut întotdeauna să îmbin partea de profesional cu partea educațională. Și acum cred, la fel cum am crezut de la început, că dacă știi să-ți faci o treabă bine, trebuie să poți să o transmiți și mai departe. Nu e suficient să știi doar tu, trebuie să poți să o dai mai departe. Iar lucrul cu studenții te menține tot timpul tânăr, te menține tot timpul conectat, te menține cu o stare mentală foarte bună. A început în anul 2008 partea de colaborare cu Universitatea de Vest Vasile Goldi și mulțumesc regretatului rector fondator al universității noastre, profesorul Aurel Ardelean, pentru șansa pe care am primit-o. Ca tânăr rezident am avut șansa de a fi asistent de grupă la disciplina de obstetrică ginecologie. Și am avut ocazia de a cunoaște nenumărați studenți de atunci și până astăzi, la fel rezidenți, iar în prezent și doctoranți în plus. Cariera a fost una, să spunem, lină, în care ne-am urmat etapele de dezvoltare normale, cu finalizarea doctoratului, cu ascensiunea în diverse grade didactice, în prezent fiind conferențiar universitar, iar de 2 ani am terminat și ciclul de abilitare și pot coordona și doctoranzi. Deci creștere uniformă aici, în ceea ce privește munca cu studenții, trebuie să menționăm câte ceva. Vă întâlniți o dată la șase luni, cel puțin în ceea ce privește Consilium Semestre, care se organizează tot de universitate, și unde ne-am văzut ultima dată, într-o lună, să spunem, încărcată de evenimente legate de ce înseamnă obstetrică și ginecologie, pentru că au fost și titluri de doctor honoris causa, care au fost acordate și, bineînțeles, acest consiliu în care aveți întâlniri internaționale, să spunem așa, în care specialiști vin în Arad și se întâlnesc cu studenții, atât la spitalul matern cât și la săl de conferințe. Ce se întâmplă exact pe palierul acesta? Mulțumesc de întrebare. Sunt foarte multe care se întâmplă. Lucrurile au pornit gradual. Au pornit de la cercuri studențești în care ne vedeam cu câțiva studenți interesați să facă mai mult și mai facem și astăzi. În prezent mai facem chestia asta, mai ales în vacanța de vară. Avem un grup constant de studenți care reușesc să intre în sala de operație ca și studenți, ca și ajutoare și sunt responsabilizați.
Alături de ei am clădit o serie de evenimente științifice, bineînțeles și de cadrele didactice ale disciplinei noastre și de conducerea universității. Au fost nenumărate evenimente științifice organizate la noi, mai ales pre-pandemic. Am organizat simpozion al Fundației Dizfalușii, la care am avut 40 sau 50 de profesori de renume din străinătate. Am organizat școli de primăvară și de toamnă împreună cu disciplina de hematologie și cu alte discipline, printre care la una dintre ele s-a acordat, în cadrul școlii a fost și decernarea titlului de doctor honoris causa profesorului Veinovici, dar bineînțeles și altor nume cu greutate din disciplina noastră. Ulterior am încercat să adaptăm, nu neapărat să copiem, să adaptăm un model care mie mi-a plăcut foarte mult la clinica din Seged și pe care l-am prins acolo ca și rezident. Ei aveau o întâlnire trimestrială numită Consilium Trimestre. Și odată la 3 luni în clinică se organiza o întâlnire de 2 ore în care se dezbătea o temă cu medicii de pe secție și din centrele orășenești mai mici, subordonate spitalului din Seged. Ideea nouă ne-a plăcut foarte mult, iar prin Fundația Dizfalușii am avut tot timpul profesori de renume care au venit pentru teme cât mai interesante, actuale pentru noi. De la primele ediții pe care le-am organizat înainte de pandemie, În acest an, din vară, am organizat 2 ediții și ne bucurăm că ați fost alături de noi. Am avut acel Sausage Fest, ca să și glumim puțin. Era câte un păhărel din ăsta de plastic, foarte interesant, rezolvată situația, și un cârnăcior care era sub intervenția atentă studenților. Da. Care am reușit cu medicii rezidenți și cu câțiva studenți selectați să predăm anumite tehnici chirurgicale, să oferim tips and tricks pentru anumite proceduri pe care altfel au o șansă foarte mică de a le efectua în timpul rezidențiatului. Aceasta a fost Consilium Semestre, ediția 8-a astăvară, iar luna trecută am avut ediția 9-a organizată alături de profesori de la Institutul Karolinska din Suedia, în care am abordat pacienții vulnerabili atât din punct de vedere social, economic, dar și din punct de vedere al abuzurilor. Exact. Da, asta a fost ultima conferință, dar nu cea din urmă, pentru că cu siguranță mai pregătiți și altele. Toate acestea, cum reușiți să le împăcați cu viața de familie? Familie care este constituită din 2 copii. Două fete. Și soția, bineînțeles. Da. Cum vă rămâne timp? Nu știu. Cu toții ne gestionăm foarte greu timpul, dar din câte ne-ați povestit, e greu de imaginat. Foarte bine. Timpul pentru familie este sacru. În ăla nu intram. Am reușit să mut tot ce ține de știință în biroul de la spital și de la universitate. Iar acasă, când ajung, acolo sunt soț, sunt tată, nu mai sunt cel care este pe sticlă sau cel care este prezent în sala de operație sau în altă parte. Și încercăm să avem activități comune cât de mult, încercăm să ne petrecem timp de calitate împreună și reușim. Vizite s-au făcut vreodată la tata în locul de muncă, la tătic, de către fetițe sau contacte cu meseria? Da, cum abordează? Cum văd? Am început. Sperăm să fim parte din generația de părinți care își educă copiii că nu sunt aduși de barză. Ok, bun. Am reușit. Iar chestia asta, soția a născocit o poveste care nouă ni s-a părut extrem de interesantă. Tata a plantat în mama o sămânță din care voi ați crescut cu praf de stele. Nu sună rău. Iar la un moment dat, pentru că n-ați putut să ieșiți într-un anume fel, a trebuit făcută o operație ca să ieșiți. Ați crescut mai mari. Da. Așa? Da. Ați fost prea mari să ieșiți altfel. Uh-huh. Și atunci ele privesc cumva ca un lucru firesc. E un spital, e un loc unde se muncește, unde vine viață în lume. Și aș face o paralelă cu ceea ce m-a determinat, poate, să aleg specialitatea. Eram student în anul 5, cred,
Și fără să vreau, am ajuns, nu eram plan, am ajuns la maternitate și am văzut o naștere. S-a întâmplat. O tânără nu știa ce îi se întâmplă, cred că 16 sau 17 ani, nu știa ce să facă, mai făcea un pic de scandal și dintr-o dată naște. Și se pune copilul pe piept. În momentul acela am avut o oportunitate unică să văd cum se transformă. E un miracol, da. Ce se întâmplă, da, acolo. Și așa cum imaginea e vie. De înțeles. Da, emoție mare, da, în zona respectivă, mai ales dacă acesta a fost declicul, da, care v-a îndemnat spre da, meseria respectivă, care nu este întotdeauna frumoasă, pentru că există și downside, dacă e să spunem americanește, pentru că există foarte multe patologii care ajung și ele tot acolo. Exact. Și dacă ar fi să vorbim despre acestea, profilul Aradului, din anumite puncte de vedere, nu stă bine deloc. La ce înseamnă obstetrică și ginecologie? Cum stăm cu îngrijirea personală? Cu ce înseamnă nu minimul? Grozav. Nu stăm grozav. Nu stăm grozav la nivel de țară. Dar partea de profesie îți oferă satisfacția că față de alte specialități, vezi viața de la început. Vezi viața neîntinată și vezi o șansă care poate să pornească. Dar alături de asta vezi foarte multe alte probleme și patologii, iar patologia oncologică, cancerele, sunt cele care ne situează județul pe locul 2 în țară, cancerul de col uterin, cancerul de sân, cancerul de endometru, sunt patologii genitale care, din păcate, cu toate că ar putea beneficia de un screening eficaț, așa cum este în străinătate, și să fie depistat în stadii inițiale și tratat, să fie perfect curabil, de multe ori îl găsim în stadii avansate. Am încercat și încercăm să oferim educație sanitară, pentru că de aici pornim. Fără o educație sanitară oferită populație, este foarte greu să faci o medicină de performanță și o medicină care să se axeze pe depistare precoce. Iar depistarea precoce, la fel, încercăm să adaptăm și să implementăm programele cele mai eficiente pe care le vedem la colegii din străinătate. Iar parțial reușim. Către cine vă uitați când spuneți străinătate? Ne uităm la sisteme care funcționează. Ne uităm la bucăți de sisteme care funcționează pentru un anume tipar. De exemplu, prin Fundația Dizfalușii avem în bord și avem acces direct la profesori din 20-25 de țări dezvoltate. Unele modele de diagnostic, de management al unei patologii, le-am preluat de la câte unul sau de la câte altul. Unde am considerat că este mai ok și am încercat să implementăm modelul cel mai bun. Pentru că diferă în funcție de sistemul de sănătate, e o chestie complexă care are un determinism plurifactorial, dar am încercat să luăm ce e mai bun de peste tot. Poate într-o țară o anume patologie tratată mai bine, alta poate nu e la fel de bine. Noi am încercat să aducem ce s-a putut mai bine și avem un segment de populație la care funcționează. Reușim să găsim mult mai repede anumite probleme față de ce se făcea acum 10 ani. Dar, din păcate, avem o masă amorfă a populației care merge la medic doar când este prea târziu. Și acolo nu poți să faci foarte multe. Deci cu profilaxia nu stăm deloc bine. Nu. Iar ce putem să facem și ce am început să facem este să încercăm să implicăm studenții în activități de voluntariat, care pentru ei, odată, ca și activitate extracurriculară, înseamnă foarte mult. Înseamnă nu doar ceea ce studiază obligatoriu, ci înseamnă dezvoltarea ca și om și ca și viitor medic și ca și om al unei comunități, în a educa oameni tineri, în a promova la licee, la alte facultăți, la oameni tineri, percepte de medicină sănătoasă, percepte de screening, de depistare precoce a unor boli. Și e mult mai simplu uneori să organizezi un training pentru studenți, care, să zicem, sunt între ca și nivel de pregătire, decât să încerci să educi poate un medic aflat în ajun de pensionare care e refractar la multă informație nouă. Dacă ar fi să vă întreb despre, la nivel profesional,
ceva ce vă nemulțumește, ceva ce vă place și ceva ce vă doriți. Știu? Da. Ca și nemulțumire, poate aș menționa ignoranța comunității în a construi un spital nou. Ok. Deci asta ar fi poate principala nemulțumire. Dacă nu suntem capabili să construim un spital nou pentru oamenii care ne vin pe lume în acest oraș, ne merităm soarta și ne merităm exportul de materie cenușie către alte centre. Asta poate ar fi principala nemulțumire. Sport și la subiect, da, e clar. Mulți spun că orașul e prea mic să mai ducă un spital sau că ar trebui să se orienteze către alte zone, dar acestea toate sunt tot felul de dezbateri, atât online cât și tretate. Atâta vreme cât structura organizatorică, județul nostru, asigură undeva la 3.000 și un pic de nașteri pe an, dintre care cam 2.400 au loc în maternitatea noastră, ne închipuim că în decurs de 30 de ani de când ni se promite un spital nou, sunt cel puțin o populație aproape egală cu cea a orașului nostru, care s-a născut într-un spațiu care poate nu este cel mai bun. Este o clădire veche deja? O clădire veche de mult. Încercăm pe tot ceea ce ține de aparatură, de pregătire, dar fiind o clădire revendicată, nu mai poți să investești la fel de mult. Am înțeles. Bun. Ceva ce vă place și vă mulțumește? Ce-mi place și ce mă mulțumește? Poate e faptul că vin cu un zâmbet aproape în fiecare dimineață și plec la fel. Nu am senzația că merg la un job, nu am senzația că fac un lucru doar pentru că trebuie să aștept un salariu, e un lucru care îmi place, e o combinație de lucruri care îmi plac. Îmi exercit profesia pe care mi-am dorit-o într-un mediu și într-o echipă cu care... La care am contribuit în dezvoltare și cu care am un climat la locul de muncă foarte bun, râdem, glumim, ne simțim foarte bine și ați văzut de fiecare dată când ați venit la noi că lucrăm ca și o echipă, da. Iar în specialitatea noastră, dacă nu lucrezi în echipă, nu ai cum să poți să faci față. În tot acest lucru poți să și educi noi generații de medici, ai rezidenți alături de care lucrezi și pe care îi le cizelezi accesul la profesie și, bineînțeles, ai pacientele cu care vorbești, ești om, interacționezi și ai timp să faci chestia asta. Și când ai terminat, nu trebuie să te uiți la ceas să vezi dacă e ora la care ar trebui să pleci acasă. De multe ori e mai târziu. De cele mai multe ori. O perspectivă de viitor, cu ce vă doriți, ați exprimat-o deja în prima parte, da, un spital nou ar fi binevenit, dar profesional ce v-ați mai putea dori? Profesional sunt convins că și am speranță că prin investițiile pe care le-am discutat la nivel de secție vom putea să abordăm puțin mai multe lucruri într-un context mai modern. Noi ca și echipă, ceea ce ține de pregătirea noastră, încercăm să facem tot posibilul, sperăm ca și autoritățile să ne pună la dispoziție echipamentele pe care le-am solicitat și astfel să putem să abordăm într-un, să spunem, context de siguranță, prin tehnici minim invazive, mai multe patologii. Ok, păi aici cam... Închidem intervenția noastră, nu de alta, dar să ne mai rămână lucruri de povestit dacă ne întâlnim și cu siguranță vor fi experiențe interesante pe care odată la 6 luni cel puțin le vom putea discuta. Eu vă mulțumesc că am putut face cunoștință și pe calea aceasta. Mersi frumos pentru oportunitatea. Și nu ne rămâne decât să urăm spor la treabă, pentru că nu se știe niciodată când sună telefonul și cine mai vine pe lumea asta între noi, aici în Arad. Îi așteptăm cu drag. Mulțumesc pentru oportunitate și mulțumesc Universității pentru delegarea la această emisiune. Mulțumesc și eu, toate cele bune. Aici se încheie întâlnirea noastră cu domnul dr. Cristian Furău de la Spitalul Matern Obstetrică și Ginecologie. Am aflat mai multe astăzi și cu siguranță vor mai rămâne și altele de aflat. Toate cele bune!